Te-am speriat! Stai degetul, nu? Ce vedeți voi aici este un aparat de debitare cu plasmă de la Spartus, EasyCut 40 compresor. Asta înseamnă că aparatul se poate alimenta cu aer în două moduri, intern cu un compresor extern care se poate lega la aparat. El are maxim 40 de amperi și în plus și sudează MMA. Debitarea maximă este de 20 de mm. Aici avem două plăci tăiate, una de 6 mm și una de 15 mm. Și haideți să vedem ce reglaje putem face pe acest aparat. În acest ecran, în partea din stânga sus, vom selecta tipul de alimentare cu aer pentru jetul de plasmă. In-air înseamnă că aparatul va porni compresorul propriu și va genera aerul necesar debitării. X-air înseamnă aer din exterior. În următorul buton avem funcțiile de 2T, 4T, iar T-post este cât timp să curgă aer după ce am terminat arcul, maxim sunt 15 secunde. În partea dreaptă sus găsim cele trei opțiuni, tăiere. Grid înseamnă că aparatul este pregătit pentru debitarea plaselor sau a materialelor în care se află foarte multe găuri. Următoarea funcție este funcția de MMA, unde găsim un amperaj maxim de 140 de amperi, adică un electrod de 3,2 maxim. Funcțiile de hot start se poate regla de aici și arc force-ul. Aprinderea este pilot, asta înseamnă că în momentul în care apăsăm pe pistolet, jetul de aer, jetul de plasmă iese direct. În momentul în care jetul a atins materialul, se închide circuitul electric și atunci materialul va fi debitat.